Primul. Între timp eu cu 4 abonați. Că toți în chat, hai. Hai. Stai. Nu mă, nu. Scrieți toți câte unul, mă. Hai, mă. 3, 2, Hai să 1. ne avem timp 2 minute. Trei. Bă, nu fi tot gura mea! Dă-te jos! Dă-te jos! Se bagă palma la acolo. Bă, mai aveți 7 secunde. Instant, nu? Trebuie să facem aici, mă. Ce joc, Ion? Vezi? Eu ți se sparge ale de sub. A, să sparg de sub noi. Da, ies măruțele de alea de mici. Fugi, sari! What? Eu am jucat. Nu soare, hei! Eu m-am mișcat și nu m-am văzut. Eu m-am mișcat în spatele lui Marian. A bun nu în spatele meu. Eu m-am învârtit înspre voi. Am murit în spatele meu. Că pe prima o ratezi? Ia. Hai, răsule. Tot stânga, tot stânga. Tot stânga. Băi, Tot stânga. Mie hai să treci, mă. Eu când zic. Nu mi-a mai mers space-ul. Nu dacă mergi pe asta. Nu mi-a mai Ia mers. încearcă. Încerc. Lasă, mă, Prost ești. nu că mi-e bun, bă. Unde sunteți voi? O, ce sus e. Bă, mor. Nu mai mor. Target destroyed.